Salutare, dragi prieteni, la un nou vlog pe canalul de aceasta vom face review la o țară care o poți câștiga de la Coca-Cola. Cam așa arată. Și stai să arăt cum se pune pe mână. Eu am două. Cam așa arată pe mâinile voastre. Dacă vreți să fac prima variantă cum să o copiez la test, îmi lăsați prima variantă și aveți nevoie de o brățară așa. Scoateți chestia asta de aici. Scrieți chestia de puneți aici. Puneți brățara la loc, faceți brățara. Nu faceți așa ceva. Când aici aveți nevoie de o cariocă, băgați aici o chestie, băgați așa, băgați chestia înapoi la o brățară. Videoclipurile nu vor fi lungi și nu voi pune muzică multă pe filmare, că YouTube nu mi lasă. Și după cum bine știți, salutare, trebuie să spun așa, salutare, dragi prieteni, eu mă numesc MaxXD. Să-mi sugerați în comentarii cum, și apoi o puneți pe mână, să-mi sugerați în comentarii ce nume să pun la YouTube. Dacă vreți să rămână MaxXD, scrieți MaxXD, dacă vreți să fie alt, scrieți altfel. Și 3 de euro. Ați uitat figurina? Am 0 abonați și în comentarii să scrieți. Cu comentarii puteți măcar de fiecare și uitați-vă la Max Infinite, eu fac așa. Dacă vreți să vedeți ce mă face cu Kentama, jucări Kentama sau cu minge de fotbal, numai să se usuce de afară că e uploadat. Uitați puțin. Aici e un birou de gaming. Dacă vreți să mai filmez Eurotrax, filmez. Dacă voi vreți să vedeți cum arată telefonul meu, scrieți în comentarii. Arată destul de smecher. E un iPhone 7. Vedeți asta. Și dacă nu, aveți carioși de